Da, si sciuto un altro. Eu ce te tot așa la jos. Dați voi o... Dă-te vede o parte! Dă-te vă să filmez. Mamă cât a fum. Am jucat motorină. Uite bubuiturul bagi în buzunar. Dar pocnească, să te pocnească. Mă sperlă să iasă. Uite-l și iasă. Focul în sus, am bubuiește. Așa, băi. Deci, ce ați acolo?